În această lună o celebrăm foarte mult pe mama. Un mesaj pentru mama ta? Mămica mea, îți mulțumesc că ai avut răbdare toată copilăria cu mine, îți mulțumesc că m-ai crescut, îți mulțumesc că m-ai adus în poziția în care sunt în ziua de astăzi și îți mulțumesc că datorită ție îmi țin puiuțul ăsta în braț. Că dacă nu erai tu, nu eram nici eu și nu era nici Maria. Mami, te iubesc, îți doresc să fii sănătoasă și mulți ani lângă mine. Te iubesc, mamă. Uite, am ajuns pe covorul roșu. Mamă, te iubesc mult de tot și îți mulțumesc pentru tot ceea ce sunt. O iubesc foarte mult și o îmbrățișez. Viața m-a învățat la un moment dat că e cazul să arătăm oamenilor din jurul nostru ce reprezintă atât timp cât îi avem lângă noi, fără a face economie de cuvinte și fără a evita, eu știu, să arătăm exact ce înseamnă ei pentru noi, pentru că e posibil la un moment dat să fie prea târziu. Mamă, iartă-mă pentru tot ce am făcut. Încerc să te repar și sper că măcar cu, adică sper că măcar să știi că te iubesc, pentru că dacă smarandei i-am pus numele tău, este felul în care încerc să-ți arăt aprecierea mea. Mama este omul, cred că, cel mai important pentru oricare dintre noi. Pentru a-și arăta recunoștința, vedetele noastre își răsfață mamele ori de câte ori se ivește o ocazie. Eu de fiecare dată de ziua mea îi spun ei la mulți ani, îi cumpăr ei flori pentru că ea de fapt împlinește atâția ani de când m-a născut pe mine. Adică dacă eu m-am împlinit 39, ea a împlinit 39 de când m-a adus pe lume și eu o serbesc pe ea. Cred că faptul că sunt omul de astăzi care pe undeva cred că își dorea mama să ajung, cred că ăsta e un lucru frumos. Adică de multe ori o am pe maică mea în cap și fac gesturi care știu că i-ar plăcea ei, sau gesturi când îmi spunea mama când era mic, mă, să nu faci aia, trebuie să fii un om serios. Și cumva astăzi tind să fiu un om serios și pornind de la sfaturile mamei. Faptul că suntem una pentru cealaltă, adică suntem una în viața celelalte prezente, asta e cel mai frumos. Și avem suportul și susținerea respectivă. În primul rând că m-a născut și m-a crescut și a avut grijă să cresc, să mă dezvolt și să m-a susținut, chiar dacă în multe dintre ocazii n-a fost de acord cu mine. M-a iertat atunci când a fost cazul, m-a certat atunci când a fost cazul și cred eu că a făcut o treabă bună împreună cu tata, crescându-mă așa cum m-au crescut. Cel mai frumos lucru pe care l-ai făcut tu vreodată pentru mama ta? Am spălat vasele până să vină de la muncă. Iar unele mame mai sunt celebrate doar în amintiri. M-am obișnuit cu sentimentul ăsta pentru că a plecat de vreo 17-15 ani, nu mai știu, și cumva mi-e gândul în fiecare zi acolo la ea. Știu sigur că trimite o grămadă de mesageri care să vadă dacă sunt bine și se gândește la mine. Dacă aș putea să-i trimit un mesaj mamei mele acum, de luna martie, luna femei, i-aș mulțumi că m-a făcut să fiu femeia care sunt astăzi și astăzi m-am gândit la ea, forța care mi-a dat-o, încrederea care mi-a oferit-o și toată susținerea pe care efectiv mi-a oferit-o de-a lungul anilor, m-a făcut să fiu ceea ce sunt astăzi.